Domnule Radu Paraschivescu, suntem la Gaudeamus, într-un fel o sărbătoare a cărții. Cum vi se pare faptul că, iată, lumea, deși într-o perioadă destul de tensionată, vine să vadă carte și poate chiar și să cumpere? Da, trebuie respectat numele târgului, nu? Gaudeamus înseamnă să ne bucurăm și atunci e obligatoriu să intri în convenția asta a numelui și să faci baletul ăsta, care nu e un balet fără fond, care ascunde de fapt o formă bună de dependență, pentru că de 2 ori pe an lumea vine la târgurile astea cu mai multe scopuri. Unul este evident cel de a cumpăra, fiindcă sunt cele 2 târguri la care editurile practică reduceri, iar acum, din ce am văzut eu, reducerile sunt substanțiale. Prețurile au mai coborât și ele la multe edituri, de unde înainte era un plafon aproape de neatins pentru unii cititori, acum prețurile sunt rezonabile, nu știu dacă de criză, că mie îmi displace formula asta, dar oricum ajustate altfel încât să poată corespunde plafonului de cumpărături. Pe de altă parte, vine lumea pentru că e un loc de întâlnire cu persoane, personaje, personalități, idoli, vedete și așa mai departe. Este spectacolul la care iai gratuit pe Andrei Pleșu și Mihaela Rădulescu sau știu eu, pe Neagu Giuvara și Stefano De Ghi, de exemplu, care a fost ieri și a dat autografe pe ultima carte. Și punctul ăsta de vedere, evident că este afluență, chiar dacă se intră în continuare nevoios la târg, pentru că s-au ridicat niște coșmelii care obturează peisajul și care stânjenesc accesul publicului. E un lucru normal, mai ales că ăsta nu este un târg conceput ca târgurile din Occident, care sunt târguri de business și care înseamnă într-adevăr un protocol. Contractele sunt încheiate de mult, dar acolo pozăm pentru public și arătăm lumii că ne simțim bine din moment ce am participat am dat curs invitației. Aici e un târg făcut pentru public și atunci evident că actorul principal e publicul, cu toate fanteziile, năzuințele, mustăcelile lui, adică primim și reproșuri, primim și sugestii, sfaturi, obiecții, critici și așa mai departe, dojeni de multe ori. Una peste alta, mi se pare un târg viu la ora asta, adică el are un puls chiar mai bun decât anul trecut. Eu fac o comparație pe zile și pe perioade ale târgului și mi se pare mai însuflețit de anul trecut, contrazicând astfel pronosticurile fataliștilor. De curând v-ați reîntors în presa sportivă. Ce anume va determina să vă întoarceți? În primul rând, o idee, și anume că dacă persiști la nesfârșit într-un doliu, devii nărod. Și lumea te crede ori handicapat, ori pur și simplu incapabil să asume o postură publică, chiar și într-un mediu destul de poluat, cum e mediul sportiv la ora asta. În al doilea rând, o ofertă pe care Trustul Mediapro mi-a făcut-o și care cuprindea, pe lângă ProSport și Sport.ro, și alte ramificații pe care aștept să le concretizez acum. Și apoi o formă de nostalgie și de apartenență la un grup, la grupul celor care se uită la sport și își îngăduie luxul de a și scrie despre sport. Așa că am revenit cu doza de circumspecție la care m-a obligat trecutul și am revenit făgăduindu-mi să nu mă abad de la sportul ca atare, adică să fac abstracție totală de zgomotele din jurul sportului și de oamenii care răspândesc acele zgomote și să pun sportivul acolo unde este el de fapt, în arenă și în locul președintelui, patronului, cârtitorului de profesie, scandalagiului și așa mai departe. Și din punctul ăsta de vedere, deocamdată mi-am respectat prinsoarea și sper să o țin până la capăt.